Iris, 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 Iubița, Iubița, Iubița. Și asta, erau toți acolo, nu? Da. Hai pătuți? Iubița, hai pătuți? Maș! Iris, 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 Iubița, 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 Iubița. Și asta, erau toți acolo, nu? Da. Hai pătuți? Iubița, hai pătuți? Hai cu mine. Care prietenul meu? Care prietenul meu? Care? Și tu ești prietenul meu? Hai fi, om, tu, măi, ne grea. Da. Marcus! Marcus! Ce faci? Și tu? Și tu vrei? Da, mâncăm caton. Mâncaton. Marcus! Obiță! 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 Marcus, spune-mă. Nu! Marcus! Obiță! Obiță! Dar care mai e încă de noi? Eu cred că și Marcus și Băuțița te gând, dar nu la un ăsta, dar tu mai, nu o contați. Marcus! Băiețel! Marcus! Ce faci, fetița? Marcus! Dați-mi spune! Marcus! Marcus, cât ești tu fiul ăsta? Videoul, mamă, dragă, dă-te un pic. Dăm. Azi la o bătuș. Alte și la promenadă de acum afară. Biță! Băbiță! Da, pâilă! Da, mamă, da! Care șmecheria? Ești prietenul meu? Nu? Ești prietenul meu? Ce frumos, prietenul meu. Care treaba, Bobby? Nu mai poți chiar, nu? Nu ne poate, lasă-l! Bună ziua! Da. Nu, Șeva! Șeva, dar cum așa mănânci? Șeva! Ce nu ești așa? Ceva? Așa te cheamă? Ia fi încoace. Ce ai la picior tu? Ei, Șeva! Lasă-l în pace. Acum nu am. Acum ajung și... Uite. Ce? Nu stă.
Pantaloni mele. Marcu, ce-ai pățit? Numai cu ce să bați. Ce? Ce? Numai cu ce să te bați? Faci, măi, tu tot scoți capul acolo. Vino încoace. Hai, vino încoace. Hai, vino încoace. Hai, vino încoace pe frumos. Ia. Da, biță. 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 Biță, stă tu. Mai mic. Nu plâng. Hai, de-l. Face ce... Face și tot găsește. Da, cei care se joacă cu călduța. Ce faci? Ce nu-ți place mai aici? Ce nu-ți place aici? Hai zi. Ce nu-ți place tu aici? Tot ar trebui să-ți placă. S-a aflat ori neveată. Pe la gri. Tu vrei să te duci cu mine, măi? Nu mă să duci. Nu ți coada. Nu-i codiță. A păpat-o vulpea? Simt bine, normal. A, papa. Soara. Și tu. Și tu ești prietenul meu și tu ești prietenul meu. Și tu? Peți. Hai și tu, așa cam multe toți. Ei, Bobiță, încep iarăși cu poveștile vechi? Ce faci? Șantaj? Da. Șantaj? Da? Șantaj? Șantaj? Asta e șantaj, nu? Hai și tu,
lasă asta cu bani. Am două mâini, gata, gata. Scuz cu bani la mână. Ce poți? Hai să uite, ăsta îmi place mult. Ăsta e frumos, tare, ăsta e frumos, tare. Tot poți, mic. Păi lasă-mă fac mai etajă. Tu ce faci, șmecher? Care șmecher? Care treaba cu tine? Care ți-i povestea, nu? Ce bă, uite,